Salutare Salut. și bine v-am găsit la un nou episod de pe seria Blocați între munți. Așa am decis să-i punem numele. Acum ne-am gândit pe moment că ne-am gândit noi așa, seria asta nu are niciun nume. Și am zis, hai să ne gândim și până la urmă rămâne Blocați în munți. Sau între munți, depinde. Între că sună mai ok. Dacă vă place ce facem, nu uitați să vă abonați, să dați un like și un share, pe noi ne-ar ajuta foarte mult și va arăta susținerea voastră și arată că să mai continuăm să facem videoclipuri și așa mai departe. Episodul ăsta am început singur de aici, de la mine. Din câte vedeți, nu mai am absolut niciun copac. Am făcut între episoade, am tăiat tot ce am putut. Am adăugat un mod care taie copacii, știți, ăla, Timber Mode-ul, cum îl știu mai mulți. L-am adăugat și am curățat tot. Uitați ce frumos e. Am un total de 5286 de loguri de sharing. Aia, ce zici despre numărul ăsta mirobolant? Fain. Păi da. Ia zi, tu ce faci astăzi acolo la tine? Eu Până vreau să-mi termin de îndreptat aici și așa, să-mi fac un lac. vă spun de acum, nu o să reușească. Să ce? Să termin. Ce am zis eu? Da. Deci ce ai zis tu, nu ai să reușești să termin în episodul ăsta. Lacul e Adică aproape e gata. complicat. Da, lăsând pălăvrăgeala noastră, tema episodului de astăzi va fi construirea unei case, adică eu, că tu parcă ai zis că nu, ai zis că îți Următorul faci, episod. Paolo, îți faci terraforming și toate alea. Da, unde vreau eu să fac casa? Oare, hop, aici în spate, chiar așa, cumva pe munte. Ție nu-ți dau spălere, tu vii la final de episod și îmi zici, îți dai cu părere. Cât de urâtă e. Da, mă, bine, la că te văd eu pe tine. Nu-l băgați mă în seamă, că construiesc destul de bine. Mai construit eu. Bine, am mai construit eu și prostii, dar am mai construit eu și ce mai bine. Adică, cât. Mai încep aici cu niște terraforming și să-mi strâng după aceea materia primă din care vreau să fac casa. Și ne auzim după ce termin de săpat, de strâns materiale și ce mai vreau. Că n-are rost să vă plictisesc cu toate prostiile pe care le fac eu, săpând și strângând și alte nebunii. No, am terminat de săpat ce am vrut eu să sap. Uitați aici locul. Bine, mi-a va veni mai mare, dar momentan e numai pica din motive de că nu știu chiar exact cât de mare va. Deci, iau niște sherry pentru că va fi în ton cu baemul, va fi făcută casa, niște cable, ca să arate bine. Să pun eu niște sand la prăjit ca să fac eu niște geamuri. Stați să văd unde avem eu niște coul băgat aici. Așa, și să vă arăt cum aș vrea eu să vină casa făcută. Stați să fac și un crafting table, că îmi vor trebui iteme făcute aici șmechere. Dar întâi vreau să fac un fel de munte. Așa. Bine, nu am, adică a venit doar din cobblestone făcut pentru că nu am altceva precum andesit, nu diorit, că dioritul nu merge la muntele ăsta. Nu am andesit stone și alte chestii pentru că nu avem silk touch, nu avem destul de multe chestii. Și aici de sub va veni ca un beci făcut, dacă înțelegeți ideea mea. Și aici da așa o, cum să zic,
ca un munte, nu știu cum să zic, un munte care ar părea natural, dar nu e natural și mai multe chestii. Eu sper că va ieși fain, ce să zic. Am mai făcut eu de-astea pe alte părți de Minecraft și chiar mi-a plăcut cum a ieșit. Zi tu, dar nu, erau faine chestiile astea. Care? Hm? Care? Ăstea, să faci așa un munte custom. Ah, da, chiar că am făcut o grămadă de. Și chiar erau șmecheri și arătau chiar bine. Eu acum îl fac doar din... Opa, am un creeper care mă urmărește. Ce faci, domnule verde exploziv? Hm? Care-i treaba? Cu ce ocazie? Aș dori și eu să aflu. Aveți mandat? Aveți acte de identificare a dumneavoastră? Hm? Întreb și eu pentru un prieten. Așa. Și un zombie. Oh, păi înseamnă că nu ești singur, băiatul meu. Da, eu și prietenii mei mobi. Vreau să fac la un nivel, adică să nu... Cum să zic? Să nu mă duc nici prea sus, nici prea jos. Hai că mă părăsește limba română. Of. Hai, se mai întâmplă. Așa, și aici sus va veni făcută casa propriu-zisă și aici va veni un fel de beci. Să zic așa. Hop, așa. Așa, pac. Stați un pic să fac așa. Să nu pară chiar așa că e ciudat, să fie cumva să pară natural. Aici sus voi pune dirt și apoi va veni casa cu terasă, cu chestii, mai multe minuni. Deci, dirt, așa. Să iau și niște spruce și niște oak. Nu să știe ce idei îmi vin pe parcurs. Iau niște deep slate. Așa, altceva. Ai întrebat ce cu red sand-ul ăsta e de la un Wandering Trader. Am făcut trade pe el. Bă, eu zic că arată bine. Lăsați în comentarii și spuneți-vă părerea despre munțișorul meu, care eu zic că arată chiar foarte bine. Acum va mai avea el îmbunătățiri pe parcurs, va fi el mai bine făcut. Dar momentan așa va rămâne. Adică nu mă voi chinui. Mai mult vreau să fac casa ca să pot băga chesturile și alea și să pot să fac un spațiu pentru sortare, pentru storage, un storage, vreau să fac un storage mult mai bun. Și acum să încep cumva casa, aș vrea să am așa o intrare cumva pe mijloc, un pic mai în spate, va veni puțin băgată în munte, așa un design maker. Dați că mai trebuie să mai sap, nu, eu am făcut așa, cum să zic, am făcut așa în mare, cum ar veni în mare. Auzi, nu știu cum e. Hai că, stați că mă părăsește și limba română. Mare, adică am făcut așa în partea din față mai mult am spart. Acum fac cumva schema propriu-zisă a casei. Pentru că nu am zis hai să fac partea din față că era mai simplu. Acum nu vreau să spar nici foarte mult ca să rămână spații goale între ăstea. Cum se numește? Între camere și astea, pentru că va fi doar o casă mică și pe parcurs o voi mări. Pentru că nu pot să stau în ceva minuscul. Așa, fac puțin ciudat așa cu... hai că am pus și eu dacă e ceva. Îi va veni așa un fel de mini intrare, nu ăsta, nu așa.
Așa și așa. Îi va veni ca un fel de două feluri. Crafting table-ul am făcut și cred că l-am lăsat jos sau ce am făcut eu. Da, l-am lăsat. Asta fie crafting table-uri să avem. Avem nevoie de crafting table-uri. O să fac niște slaburi. Așa. Să fac și niște trapdoor-uri, că voi avea nevoie. Hai că deja nu mai am spațiu. Stați să fac un chest, să mai bag eu din... O, Doamne. Ce de cârcăluți am. Uite, prostii. Cobblestone, sare. Da, eu fix de sare am nevoie acum. Și îmi trebuie și niște lemn de ăsta, adică așa. Și veți vedea acum cum. Hai că deja nu mai știu ce fac. Așa. Nu este. Hai că știu și eu ce mă întrebe dacă e ceva. Așa, frumos. Și va veni ceva de genul. Cred că da. Așa ceva de genul va veni. Așa. Hai că da. Ce nu se... What? Ce? Hai că am înțeles dacă e ceva. Da. Trebuie să fac un topor normal, aparent. Pentru că... Nu. Mai există buguri și chestii care aparent nu merg. Aia e. Ne descurcăm. Stați să fac eu aceea o schemă. Așa. Acolo, ăsta aici. Și exact la treaba asta vreau să ajung. Pentru că ar arăta bine. Așa, dacă ați face. Par mai greu, dar aia e. Pentru că văd că la scări. Ia, dar la ăstea merg. Funcționează măcar. Da. Deci doar la scări e buguit. Da, aia n-avem ce face. Ce să faci, ce să faci? Așa a mers cădontul. Oricum era puțin enervant. Va veni așa. Și așa. Aici va veni doar așa în munte pentru că, cum să zic, va veni doar o fațadă. Pentru că în munte nu am de ce să mă duc. Aoleu, dacă e cam jos așa -i. Da, e un pic cam jos. Ce să zic. Ia un bloc mai înalt ca să pot să-mi fac design-urile. Da. Mai eu puteam face astea. Aia că nu știi, nu știi. Ați cam înțeles care e ideea principală cu fațada acestea. O să o fac, o să mai sparg eu puțin de muntele ăsta și vă arăt mai pe la mijloc cam progresul. Că n-are rost să vă arăt tot procesul pentru că e plictisitor. Am terminat fațada și interiorul. Nu voi mai muta drawer-urile și chest-urile și astea, le voi face între episoade pentru că în momentul actual, la ora la care filmăm noi, nu mai am chef, absolut deloc. Și în 3, 2, 1, cam asta e fațada, am uitat să-i pun geamurile, le pun și pe alea imediat. Măcar mă dau și jos și așa. Măcar mă dau jos și vă și arăt cum arată mai de la distanță puțin. Eu cam atâta mi-a gândit creierul acum, când filmăm noi seară. Mai mult n-a fost de gândire, nu s-a putut mai mult, aia e. Cam așa arată, nu se vede foarte bine din cauza muntelui și că e un pic făcută mai în spate, se vede așa puțin. După aia cu extensiile care vreau eu să le fac, va arăta mult mai bine. Și stați să vă arăt și invitația geamurile, să le pun dacă tot. Așa. Și vă arăt și puțin așa interiorul, designul interior cum arată. Eu zic că arată chiar bine.
Până la urmă, e căsuța mea. Prima căsuță de pe seria asta. Așa, pun și geamurile, două geamuri. Așa, și cam asta e și interiorul. Aici vor veni chesturi, drawere și alte nebunii. Aici va mai fi extinsă casa în spate, de aceea n-am făcut peretele din spate, că îl făceam și pe acela. Da, ce să zic, cam așa a fost episodul, unul mai scurt ca de obicei. De fapt, stați că am uitat ceva foarte important. Unde ești, cârnăciorule? A Da? fost foarte ocupată la dumneavoastră. Ceva probleme tehnice, nu prea te înțelegi. Așa este. Da, deci cam asta e, ceva probleme tehnice. Hai că apare și el. Dar cred că dacă vorbești puțin mai tare te înțelegi. Cum ajung? Nu pe aici, pe partea cealaltă. Sau și pe aici dacă știu un pic de parcurs. Hai mă! Nici nu s-a uitat, e direct în casă, bum, rachetă. Ia zi, cum ți se pare? Hai că vine și zombiul până te uiți tu. Ce? Nota -3. Da, mă, bine, măcar uite-te și în interior. Nu, că nu. Deocamdată fără. E, cam așa se aude băiatul nostru, n-avem ce-i facem. Na, acum zi serios, mă, cât? Lăsând... E bun. Asta așa, măcar că ai zis că poți să dormi liniștit. Da, ce să zic, cam acesta a fost episodul. Eu am fost Alex, el a fost Bogdan, The Creeper. Vă mulțumesc pentru vizionare. Ne vedem în episodul următor. La revedere!